Frumoasele mele balanțe, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna august, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Vom face crucea celtică, însă vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii pentru voi. Hai să vedem. Așezăm cărțile pe poziție și le vom lua la polificat, una câte una. Energia ta, 7 de spade, wow! 7 de spade, de desubt avem 5 de monede, sub 5 de monede avem 4 de monede. Ce se întâmplă cu voi? Energia voastră este de autosabotare, este de frică și este de încăpățânare. Ca și cum am atât de multe frici în mine, încât pe o parte, nu știu dacă e plăcere, sună masochist când zici mă agăți de fricile alea pentru că îmi place să simt frică, da? Dacă ești masochistă, na, tu știi. Aici vorbim despre ești trădătorul, ești singurul trădător din viața ta, ești singura persoană care se trădează pe ea însăși în momentul ăsta al vieții tale. Tu știi cu ce te autosabotezi, tu știi cu ce te minți, tu știi de ce te agăți de fricile alea sau de lipsuri. Atenție! Unii dintre voi vă agățați de imaginea lipsei și vă victimizați. De ce se întâmplă lucrul ăsta? Nu știu. Hai să vedem. Situația. 10 de monede. Ia uite. Mare contradicție aici la voi. Situația este una extrem de bună. 10 de monede, cartea împlinirii din toate punctele de vedere, ca și cum nu-ți lipsește nimic, da? Avem 9 de bâte și 5 de cupe. Nu-ți lipsește nimic, dar tu preferi să te agăți și să te aperi, nu știu dacă e vorba de apărare, cât e vorba despre insist, acea frică. Eu am de toate, dar eu tot timpul trăiesc cu frica în sân dacă nu o să am, dacă, nu știu, dacă o să pierd, dacă o să am eșecuri, dar e vorba despre un soi de exagerare, vine să spun. Temerile sunt foarte mari, ai o mare problemă cu fricile, nu știu care sunt fricile tale, dar au legătură cu pierderea, ori din punct de vedere financiar, frica de sărăcie, frica pierdere emoționale, frica de abandon, frica de, nu știu, habar n-am. Deci, toți cei care vă regăsiți în această etalare, mergeți și căutați ajutor să vă puneți pe picioare. Pentru că voi sunteți extrem de puternici, însă nu știți lucrul ăsta, nu sunteți conștienți de lucrul ăsta. Aveți tot ce vă trebuie, însă vă agățați mereu doar de ceea ce n-aveți. Da? Încercați să, poate sunteți veșnici și nemulțumiți. Doamne, am ce-mi trebuie, am casă, am masă, am un salariu sau o pensie sau habar n-am, am o familie, am copii, am tot ce își dorește toată lumea, da? În momentul în care ai o casă, ai bani să treci de la lună la lună, că nu avem nevoie de luxuri. Acum, în ziua de astăzi, toată lumea visează la lux doar pentru că societatea e așa handicapată, că mie nu vine să spun altfel, da? În momentul în care tu ai casă, ai masă, ai familie, ai armonie în casă, nu îți dă nimeni cu parul în cap, nu ai copii drogați, nu știu ce alte detalii să mai dau, mă înțelegeți, da? Când ai tot ce-ți trebuie, de ce stai, domne, în stările astea în care zici da, am tot ce-mi trebuie, dar n-am nu știu ce. N-am ce vrei, Ferrari-uri sau altele, nu știu, fă altceva ca să ai Ferrari-uri dacă asta îți dorești. Da? Dar aici e vorba despre veșnicul nemulțumit. E o întrebare. Ești veșnic nemulțumit cu ceea ce ai? Atenție! Pentru că de-aia vorbim aici despre tu ești singurul care îți sabotezi viața. Dacă tu în momentul de față suferi, să știi că barierele le ai tu. Suferința ai din cauza ta, pentru că de avut ai tot ce trebuie.
Unii dintre voi plângeți că n-aveți familie sau n-aveți, nu știu, 10.000 de euro pe lună sau n-aveți, ce știu eu, nu contează după ce plângeți. Faci ceva ca să ai familia aia sau doar stai așa să te plângi? Eu n-am parte, eu n-am, nu știu, n-am, aici n-ai nimic. Din punctul tău de vedere, n-ai nimic. Tu vrei, dar nici nu faci nimic. Stai așa și te dai rănit tot timpul și doar te plângi. Nu-ți folosești la nimic. Poți să faci ce vrei. 7 de spade. Te minți singur, te păcălești singur, stai tot timpul în bucla asta de victimă. Acum, eu nu vreau să mai continui, că nu are sens. În mintea ta, 6 de bâte. Ai și un ego foarte mare, ia întreabă-te. 6 de bâte este imaginea ego-ului. 7 de monede, stai și aștepți să cadă, cum se zice, pică pară mălăiață în gura lună tăfleață? Pași de spade. Dacă tu ești veșnicul nemulțumit că n-ai găsit partenerul de viață care îți trebuia sau cu care să ai și tu o familie, îți plângi de milă că n-ai copii, îți plângi de milă că n-ai un, eu nu pot zic că tu n-ai un job, da? Deci, dacă n-ai un job, pune mâna și fă ceva, nu mai stai să-ți plângi degeaba, pune mâna și fă ceva, da? Pune mâna și caută, aici avem căutătorul, Sherlock Holmes, ăsta care investigează, nu stă de pomană, da? Nu stă de pomană să-i cadă din cer nimic, acționează, ok? În mintea ta, aici avem imaginea ego-ului care te face să crezi că mai bine stai și aștepți în loc să pui mâna să cauți ceea ce tu îți dorești. Dacă tu îți dorești 10 ăsta de monede, îți dorești Ferrari-ul, îți dorești, nu știu, că tu ai nu știu câte mii de lipsuri, milioane de lipsuri, pune una și fă, nu te mai da rănit. Pentru că aici e vorba despre, îmi place mai mult să stau așa pe nivelul ăsta de victimă, că nu știu, habar n-am. Nu, pune mâna și fă, pune mâna și caută informații, investește în tine. Investește în tine, lasă orgoliu, pune mâna și investește în tine. Ca să fii ceea ce tu îți dorești. Dacă tu vrei o familie, tu trebuie să înveți să fii un om care să ofere stabilitate, siguranță, sprijin din toate punctele de vedere, da? Picioare pe pământ. Tu trebuie să fii persoana asta. Nu ai cum, doar să ceri, dar tu să fii o victimă eternă, da? Da, eu aștept comentariile. În fine. Imaginea lunii august pentru voi este una de autosabotaj. Stați pur și simplu și vă faceți mai mult rău decât bine. În loc ca mintea ta să fie clară și să zici ok, da, domn, nu-mi lipsește nimic. Chiar dacă poate îmi lipsește un partener de viață, îmi lipsește un copil, îmi lipsește un job, să zicem că poate îți lipsește. Însă, nu văd să mor de foame, doar impresia ta e că vezi, Doamne, ce victimă sunt. Da? În loc să stai în acea stare de victimă și ego-ul tău să te facă să crezi că las că o să vină vremuri mai bune, chiar dacă eu nu fac nimic, nu o să vină vremuri mai bune dacă nu faci nimic. Ce-ar fi să începi, într-un fel sau altul, căutarea? Începe să te analizezi, analizează-ți ego-ul. Este mult prea inflamat? Ești foarte așa, nu știu, mie vine să spun încrezut, eu nu știu de ce vin mesajele astea, da? Puteți să mă înjurați cât vreți după aia în comentarii, mesajele îmi vin cum îmi vin, eu așa le transmit. Hai să vedem în subconștient, magicianul. Da. Am mai avut etalări de genul ăsta acum luni de zile la Zodia Balanță și mamă, ce mi-au mai sărit în cap niște doamne balanțe care spuneau, ripostau la ce auzeau. Dacă nu te regăsești, dacă tu ești un om cu capul pe umeri, care ai muncit, ai investit în tine, ai muncit cu tine și nu
găsești măcar un mesaj care să rezoneze cu tine în ceea ce eu spun aici, nu e pentru tine. Nu veni să arunci cu pietre aiurea că nu ți se potrivește etalarea, ok? Bun, mai departe, a sărit. Ia uite. Magicianul, 7 de spade și As de monede. În mintea ta subconștientă, tot ceea ce tu manifesti sau ceea ce tu vrei să manifesti este, hai să spun, curat, dacă vrei, există implementat în subconștientul tău că într-o zi o să ai ceea ce-ți dorești, că o să faci ceea ce-ți dorești, că o să ajungi acolo unde îți dorești. Însă, uite pe mincinosul ăsta în mijloc, din nou, autosabotarea, da? Tu ai credință pe jumătate. Acum hai să rămânem la acest aspect. Tu crezi în tine pe jumătate. Tu crezi în viață pe jumătate. Tu nu crezi în totalitate. Pentru că dacă aici credeai în totalitate, nu trebuia să existe acest 7 de spade, mai ales între aceste două cărți. Când eu cred în mine și în manifestarea mea și în forțele mele, pentru că magicianul reprezintă energia resurselor noastre, fiecare dintre noi ne-am născut cu toate resursele în buzunar, dacă vrei, da? Cu toți așii din mânecă ne-am născut fiecare dintre noi. Dacă eu cred în totalitate în mine că voi manifesta doar lucruri bune, când apare ăsta între aceste două cărți, e ca și cum eu cred, dar după aia tot ceea ce eu cred, da, cred în forțele mele, dintr-o dată așa mi se schimbă mie opinia în cap și zic, pot pe naiba, da? Nu pot eu nimica. Nu-mi iese. Nu o să-mi iasă, mai repede zis, nu o să-mi iasă. Sau nu o să am niciodată familia care mi-o doresc, nu o să am niciodată, nu știu, habar n-am, sănătate, nu o să am niciodată, nu știu ce zici tu acolo. Deci tu nu ai credință în totalitate, nici în tine, nici în viață, nici în divinitate, nici în nimic, Nu ai credință în totalitate. Pentru unii dintre voi îmi vine mesajul, ești de nerecunoscut. Tu nu ești acest plângăcios. Tu erai o persoană falnică, erai o persoană încrezătoare în viață, tu erai o persoană inteligentă, o persoană de acțiune, o persoană analitică. Unde e persoana aia? Îmi vine mesajul ăsta pentru cineva, pentru cine e. Unde ești în povestea vieții tale? Unde ești tu în viața ta în momentul de față? De ce ești cel mai mare dușman al tău în momentul de față? De ce? În trecut, nebunul, îmi trece prin cap o chestie care nu vreau să spun deocamdată, împărăteasa. Și 10 de cupe. În trecut vedem că unii dintre voi ați avut oportunități, poate le-ați profitat unii dintre voi, ați avut familie, ați avut copii, ce s-a întâmplat între timp, nu știu, ați avut casă, ați avut abundență, ați avut tot ce a vrut buricul vostru. Ați fost voi, da? Asta îmi venea în cap mai devreme. Ați fost voi ăia care v-ați luat lumea în cap, ați fost voi ăia care ați renunțat, ați fost voi ăia care ați fost impulsivi și aventurieri și, nu știu, idealiști, visători și din nou v-ați autosabotat, ați plecat așa, v-ați aruncat cu capul înainte în viață și ați renunțat la tot confortul și la toată bogăția pe care o aveați înainte, prosperitate și așa mai departe, și v-ați luat voi lumea în cap așa
că va veni vouă, poate fi pentru unii dintre voi. De-aia vedem ce vedem, eterna victimă, dar nu mi-asum consecințele acțiunilor mele din trecut, pentru că dacă ajung doar să rămân în această stare de n-am sau așa, pot fi consecințele actelor tale din trecut, acțiunilor tale din trecut, da? Pentru că aici vedem imagine, vedem cu claritate ce ai avut. Și încă mai păstrezi, poate doar o amintire pentru unii dintre voi, plângeți în momentul de față sau în luna august, veți plânge după ce ați pierdut. Dacă aveți păreri de rău, dragii mei, că ați luat decizii proaste în trecut, în loc să stați să vă păcăliți sau să vă autosabotați sau să vă mințiți singur sau mai mult decât atât să încercați să manipulați, da? Ca să readuceți în viața voastră ceea ce ați avut și ați dat cu piciorul, aici poate că ar trebui să analizezi foarte bine dacă ceea ce tu îți dorești este să aduci înapoi această familie, abundență, persoană pe care tu ai părăsit-o cândva, începe să treci la acțiune, da? Deci aici ca și cum nu mai sta pe degeaba, doar făcând planuri sau gândindu-te tu cum să faci să aduci persoana respectivă înapoi, ci punem înainte și treci deja la acțiune, începând să plantezi, plantează intenții, trimite un mesaj persoanei respective. Dar nu încerca să manipulezi. Atenție mare, pentru că aici avem deci, de 2 ori 7 de spade. Deci mie poate să-mi lase imaginea faptului că tu ai de gând să îți aduci înapoi în viața ta acea persoană pe care ai părăsit-o, însă prin manipulare. Magicianul lângă 7 de spade îmi arată că intenția ta este să faci tot posibilul să manipulezi acea persoană ca să o aduci înapoi. Dacă vorbim despre relații, aici se poate citi viceversa. Poate o persoană din trecutul tău cu care tu ai avut o relație va încerca să te manipuleze ca să te aducă înapoi în viața ei. Eu n-am de unde să știu care este varianta ta, da? Așadar, mie îmi sună în cap în continuare mesajul: unde ești tu în viața ta, unde ești tu în povestea asta? Da? Unde ești tu, cel care erai? În viitor, 9 de monede. În viitorul, următoarele 3 luni de zile, adică din august până în octombrie. Hai să vedem. As de cupe. Și 4 de monede. Da. Pare că eu nu spun că aici nu există iubire. Poate că tu încă iubești persoana respectivă pe care îți dorești să o aduci, să o readuci în viața ta prin această, nu știu, atitudine de manipulare, poate. Poate că tu îți dorești lucrul ăsta, poate o iubești încă, pentru că aici se vede că nu vrei să renunți la persoana asta. E vorba despre faptul că acea persoană îți aducea un statut sau îți dădea o siguranță materială, sau ești sigur că era iubire. Adică aici gândește-te bine, da? Nu te minți, nu te păcăli singur. Poate nu e vorba despre o relație neapărat, poate e vorba despre, cum am zis la început, n-am bani, n-am casă, n-am masă, n-am de ai, da? În următoarele 3 luni de zile sau din august până în octombrie ai șansa, să zicem așa, să gândești ca o persoană cu picioarele pe pământ. 9 de monede este cartea persoanei independente. Independentă din toate punctele de vedere. Persoana care are, persoana sigură pe ea, persoana care știe
își cunoaște valoarea. Da? Ai toate șansele să lucrezi cu tine sau, mă rog, ai șanse, avem tot timpul să lucrăm cu noi. Ideea este că ai oportunitatea 3 luni de zile să faci o muncă personală cu tine. Să renunți odată pentru totdeauna, da, la... Am mai văzut 4 sale monede aici, da? Vi l-am arătat la început, uite-l, e nou aici. Să renunți odată pentru totdeauna la a te mai încăpățâna, să te agăți de ceea ce, nu știu, te face pe tine, să te simți bine, nu știu. Poate fi agățarea asta de plâns, mă plâng într-una, Doamne. Fă munca aia care trebuie să te trezească și să te facă din nou să începi să te pui pe picioare și să zici, băi, eu sunt, hai să zicem așa, am suficient, nu am nevoie de Ferrari-ul ăla despre care vorbeam la începutul talării, da? Am nevoie doar să fiu eu, să am cu ce să mă îmbrac, să am, nu știu, da? De ce să țin aici cu dinții? Vreau, wow, vreau daia, vreau aur, vreau, nu știu, habar n-am. Deci sunt foarte multe de spus, dar nu vreau să mă lălăi. Ideea este că tu trebuie să rămâi așa, cu mesajul, mă mint singur, mă autosabotez, intenționat sau nu, nu contează, că de multe ori o facem inconștient. Sunt propriul meu dușman. Am tot ce îmi trebuie, însă nu văd, pentru că eu plâng că n-am alte minuni în viața mea. Nu fac nimic, da? Mesajele sunt foarte dure, știu. Nu fac nimic, stau așa, pică pară mălăiață, nu caut informații, nu... Sunt foarte mândru, da, asta da, sunt foarte mândru. Nu cred, nu am credință, nu cred nici în mine, nici în Dumnezeu, nu mai cred în nimic, că m-am săturat, dar eu uit că deciziile, dacă eu acum sunt în mocirlă și dacă eu acum sunt în sărăcie, de exemplu, da? Plâng, Doamne, că am avut o grămadă de pierderi, n-am bani, sunt vai mama mea, nu știu ce. De ce? Ia, gândește-te bine, pentru că aici sunt consecințele actelor tale din trecut. Ai luat decizii fără cap, poate te-ai băgat singur în datorii. Eu nu știu, eu dau exemple pur și simplu. Mie îmi vin mesajele, uite așa, și eu trebuie să le spun. Nu am ce să fac mai mult de atât. Da? Cam asta este, dragii mei. Mă doare cap. Provocarea. Uite provocarea. Asta care e mintea ta și zice, hai, punem mintea la contribuție și caută soluții. Aici e vorba despre a căuta. Dacă e vorba de iubire, că vrei să aduci persoana aia înapoi în viața ta, pune mâna aici și ești provocat să treci la acțiune, să trimiți un mesaj, fă ceva, nu știu. Tu știi cum poți să contactezi cu respectiva persoană. Dacă e vorba de pierderi financiare, îți e frică să nu-ți pierzi casa, poate să fie și asta. Mi-e frică că îmi pierd casa, că pierd afacerea, că poate să fie și asta. Ideea este nu sta degeaba. Tu trebuie să începi să te duci, să te informezi, să vezi de ce, cum, ce poți face, ce soluții ai. Nu poți să stai degeaba. Trebuie să crezi că vei putea rezolva, dar ca să rezolvi trebuie să te miști din loc, nu poți să stai în casă încuiat și doar să plângi. Bun. Steaua. Și 8 de spade. Eu aș spune că tu ești provocat să cauți soluții. Poate pare de neieșit din situația asta. Pentru unii dintre voi poate fi groasă, da? Poate fi groasă, poate fi că sunteți pe punctul să vă pierdeți casa, sunteți pe punctul să vă pierdeți familia, poate fi, eu nu zic că nu. Însă 7 de spade de 2 ori mi arată atitudinea ta, că este de, în loc să te gândești
cum să ieși de acolo, tu încerci să manipulezi ceva, tu încerci să faci lucruri, nu mărșave neapărat, da, poate fi, eu nu zic că nu, însă, în loc să faci, să ieși legal de acolo, da, cu sinceritate aici, cu legalitate, domne, să fim serioși, tu te vei băga mai rău în rahat. Sinceră să fiu, nu pot să spun altceva, da? Îți sapi groapa singur. 7 de spade, 8 de spade, ești provocat să cauți soluții. Steaua înseamnă soluție, dar steaua înseamnă soluții în adevăr. Nu dă-ste așa mincinoase, mișmașuri, mai mușamalizez aia, mai mușamalizez aia altă, mai fur de aici ca să pun în partea altă. Așa nu, așa nu. Îl mai mint pe ăsta un pic ca să-l duc cu zăhărelul ca să se întoarcă la mine. Așa nu. N-ai cum, te bași din nou. Aici poate fi figura închisorii. Acum, eu, dragii mei, nu vreau să sperii pe nimeni, însă da, mesajele vin, uite așa, buluc și vin mixte. Cumva nu e o poveste coerentă de la cap la coadă. Dacă tu nu cauți soluția curată, să nu cauți mișmașuri și alte furăciuni prin altă parte, vei ieși din impasul ăsta. Dacă tu cauți legal, mă refer, da? Să faci lucrurile curat, în curățenie, în sinceritate, din inimă, din suflet, transparent, nu vei ieși din acest impas, vei rezolva și așa mai departe. Dacă nu le faci în sinceritate, aici vorbim despre închisoare. Îmi pare rău. Imaginea este cea care e. Poate exista și varianta ca, indiferent cât de, depinde de gravitatea situației. Eu n-am de gând să știu ce s-a întâmplat aici, de ce este vorba despre închisoare pentru unii dintre voi. Însă, aici dacă vorbim despre gravitatea situației este de furt, poate fi furt calificat sau poate fi, habar n-am, fals în acte, nu știu, nu contează, da? Și acum ți este frică că o să-ți pierzi casă, mașină, toată averea care o ai sau care ai strâns-o sau așa? E posibil aici? Indiferent cât de... Aici e vorba despre faptul că se va descoperi adevărul, probabil că, nu știu, uite, cel mai simplu, ăsta, cum zice, pe înțelesul tuturor, este că poate veni pe nepusă masă ANAF-ul la tine și te găsește. Te găsește cu de toate, cu tot ce ai făcut, cu toate furăciunile, actele și așa mai departe. Și nu te scapă nimeni de consecințe. Consecințele pot fi închisoarea? Da, nu zic că nu. Poate exista și această variantă. Așa că dacă tu ai de renunțat la ceva aici, renunță la ego-ul ăla care te ține că las că știu eu ce am de făcut. Mare atenție, wow, acum vin mesajele pe partea asta. Las că știu eu ce am de făcut, las că eu sunt șmecher aici. 6 de bâte poate fi aroganță. Lasă că stau eu așa și aștept momentul potrivit să mai fac un fals sau ceva. Uf. Da. Aici e vorba de renunță. Aruncă tot ce ai, nu știu, îmi vine să zic că aruncă tot ce ai. Lasă mândria, lasă aroganța, lasă orgoliu, lasă toate astea deoparte că te poate paște închisoarea. Da? Aruncă tot. Renunță la aurul ăsta, renunță la... Da, tu ții la tezaurul ăsta, e un tezaur pentru tine. Da? Poate fi furt calificat, furt la nivel înalt, nu știu, poate fi orice. Renunță la ele pentru că te pare că te paște închisoarea, indiferent. N-am văzut așa ceva până acum în cărți, dragii mei, na. Surpriza, marele preot, instituția. Ok, hai să vedem cu ce vine.
Dacă vorbim despre iubire, atenție aici, atâta timp cât tu vrei să posedezi acea persoană sau să o posezi, nu știu cum e corect în românește. Am zis, da? Tu vrei să aduci în viața ta din nou acea persoană pe care ai părăsit-o acum 3 ani, ce știu eu, câți ani, sau 3 luni, sau habar n-am. Sau ea vine să te caute și vrea să te aducă înapoi și ce am zis înainte. Dacă tu începi să trimiți mesaje persoanei astea și începi să o cauți și să fii sincer, dar renunți să o posezi, pentru că pare aici că ești foarte posesivă, tu ca persoană. Ești al mea, ești al meu, dacă nu o să fii cu mine, nu știu, poate unii ați luat-o pe cărări, da? Din punct de vedere psihic, mergeți la psihiatru, nu la psiholog, că ăla nu poate să o facă bine. Ești al meu, ești a mea și dacă nu ești a mea, fac aici alte nebunii, da? Mare atenție! 4 de monede, cartea posesivului, a avarului, de-aia spun, și cu banii, cu furturile și cu relația, cu posesivitatea asta cruntă, dacă tu, pentru că tu ești provocat să înveți aici, Domne, învață, Domne, să fii sincer, învață să vorbești din inimă, dezbracă-te, sufletește în fața persoanei elea și spune-i, mor după tine, te iubesc, îmi pare rău că te-am părăsit, îmi pare rău că m-am comportat ca un dobitoc, o dobitoacă, vreau să mai îmi dai o șansă, putem aici să vorbim despre o împăcare, însă ieși din cușca ta, ieși din cușcă, dă drumul renunță la nebunia asta de gelozie, posesivitate și așa mai departe, ieși de acolo, vindecă-te de boala asta nebună, du-te la terapii. Da? Pentru că aici surpriza poate fi vorba despre reluarea relației și într-adevăr să existe. Dar aici e vorba despre compromis, este vorba despre angajament, este vorba despre siguranța aia, stabilitatea despre care vorbeam. Tu trebuie să dai dovadă că ești o persoană care într-adevăr ceea ce promite aia face. Yes. Hai să vedem. 4 de spade și cavaler de monede. Va trebui să faci mari eforturi. Deci aici e vorba despre ok. Surpriza poate să fie persoana respectivă te acceptă și nu neapărat că te iartă, atenție, poate să spună da, ok, accept să revii în viața mea cu condiția ca eu să văd rezultate. Da. Va trebui să faci eforturi, va trebui să faci eforturi în timp, nu faci eforturi acum și umpli persoana respectivă de cadouri, de, nu știu, o sufoci cu iubirea ta și vai ce m-am schimbat și vai ce nu știu ce și după aia dai cu băta în baltă. Nu, cavalerul de monede zice încet, încet, pe termen lung trebuie să faci multe lucruri. Da? Nu-ți consuma energia să vergi tot acum doar ca să începi din nou relația cu persoana respectivă, ci conștientizează că va trebui să fie în timp, să fie real, să fie cu perseverență, să fie cu angajament real din partea ta. Dacă nu ești sigur că te vei angaja în totalitate în această relație, mai bine du-te, mai bine renunță. Meditează bine ce-ți dorești, pentru că ți se vor cere rezultate. Nu va fi atât de gata, mă primește înapoi și după 2 luni de zile sau o săptămână dau cu bâta în baltă iară. Nu. Din punct de vedere al, cum am zis aici, închisoarea, da, aici marele preot poate fi o figură de autoritate sau o figură statală, de stat. Putem să vorbim despre, nu neapărat un judecător, poate că vei primi muncă în folosul comunității, nu neapărat că vei merge la pușcărie, dar ar putea să fie penal. Ar putea, bine, dacă e penal,
nu știu, eu legile așa nu le cunosc, însă din ce știu și eu așa în mare, dacă e penal știu că poate fi vorba de pușcărie, poate e vorba de puține luni, poate și 4 luni, nu știu ce să zic, sau nu știu dacă există și penal, dar să fie muncă în folosul comunității, habar n-am, poate să fie, da? E imaginea acestei relatări, să zicem, acestui deznodământ. Nu aș spune că te poate salva nimic de plată, da? Că e plata prin închisoare, că e plata prin munca în folosul comunității, nu cred că te va salva, pentru că aici pare că este intenția ta e să recurgi la cineva, nu știu, suspus, poate, nu știu, să dai mulți bani ca să te scoată de acolo, însă 4 de spade ne arată că nu se va putea. Indiferent cât de mulți bani ai vrea tu să dai, pare că nu te scapă nimeni de aici. Concluzia, 6 de spade. Ok, hai să vedem cu ce vine întâi. 6, 7, 8 de spade avem în această etalare. Șase de monede. Da. Și Marea Preoteasă. Dragii mei, viața nu ne dă degeaba, bine că viața nu ne dă. Viața e viață și noi ne-o facem cu mâna noastră. Nu, viața nu vine să ne zică ia și fură, viața nu vine și ne zice părăsește-ți familia, copiii și așa mai departe și du-te și trăiește-ți viața aventurier. Viața nu ne zice lucrurile astea, viața nu ne zice că vine ANAF-ul să-ți ia casa și să te bagi la pușcărie pentru că n-ai făcut tu nimic. No, viața e foarte simplă, noi o complicăm și după aia ne dăm cu capul de pereți. Lecție mare aici pentru unii dintre voi, n-are cum să fie, bineînțeles, pentru toată lumea. Concluzia este că vei ieși din chestia asta. Va fi destul de... Lecția va fi usturătoare pentru voi, însă vă va face să creșteți foarte mult. Vă va face să vă reveniți, să vă dați cu reveneală, cum se zice pe acolo pe TikTok-uri. Vă va face să vă puneți pe picioare și să vă maturizați, vă va face să învățați legea reciprocității, legea corectitudinii. Vei să spuneți despre balanță, arhetipul balanței este arhetipul echilibrului, este arhetipul corectitudinii, a justiției. Dar foarte mulți dintre noi avem de învățat să ajungem să fim echilibrați din toate punctele de vedere arhetipal în funcție de zodia care ne guvernează. Nu toate balanțele sunt juste sau corecte sau, da, nu toate balanțele sunt nu știu, echilibrate. Așadar, dragii mei, lecția este dureroasă pentru că altfel nu te opreai, altfel nu învățai. Nu pot să spun altceva. Mi-ai învățat, da. Vor exista consecințe, nu consecințe, vor exista urme, cicatrici. Unii dintre noi trebuie să învățăm cu parul, că altfel nu învățăm. Și de-aia viața e atât de inteligentă încât te lasă până când zice stop, ți ajunge. Învață. Da. Dragii mei, îmi pare rău că am văzut lucrul ăsta. Îmi pare rău că s-a mai arătat la Scorpion acum vreo 2 ani, cred că, 1 an jumate, 2. O etalare de genul ăsta. Nu se arată tot timpul așa ceva. Și eu rămân la fel de șocată când mesajele vin așa.
Sper să vă ajute cu ceva. Sper să nu fie pentru multă lume această etalare, să nu rezonați cu această etalare. Dacă aveți chef să intrați și să dați mesaje aiurea, asta e, o să vă blochez că nu am ce să fac, eu nu scot nimic din burta mea, eu nu-mi inventez aici cuvinte, mă las inspirată de ce îmi spune intuiția în legătură cu aceste combinații de cărți și mesajele ies cum ies. Nu, pe acest canal nu ne ascundem după deget, ce văd, aia spun. Nu mai am altceva pentru voi, vă pupăcesc și na, ne auzim în următoarea metalare sau material. Ceau!